Slăvit să fie Domnul! Vreau să vă salut în numele Domnului Iisus, Sfinții Domnului, frați și surori, stimați lucrători, păstori. Sunt împreună cu soția mea, cu unul dintre păstorii asistenței bisericii noastre, fratele David, soția lui, unul dintre prezbiterii bisericii noastre, fratele Alin, soția lui, alți câțiva credincioși, familii ale Bisericii Domnului și alături de ei vrem să vă aducem salutări în numele Domnului Iisus Hristos din partea Bisericii Betania. Apreciem inițiativa pe care Duhul Sfânt a pus-o în inima noastră și vreau să remarc viziunea pe care a avut-o fratele Jean, efortul lui, implicarea lui și ceilalți pastori care au fost în consens și împreună am hotărât să facem această lucrare care socotim că exprimă voia lui Dumnezeu și servește interesele bisericilor lui. Și eu apreciez foarte mult maturitatea pastorilor, înțelegerea lor și faptul că împreună putem face mai mult decât fiecare separat în biserica locală. Cred că este o dovadă de spiritualitate, de maturitate spirituală și admir foarte mult atitudinea lor. Dragii mei, Biblia este cartea cea mai generoasă pe care eu am citit-o vreodată și pentru simplu motiv că oricât de puțin ai cunoaște-o, ai impresia că o înțelegi. Însă oricât de mult ai înțelege-o, nu ajungi niciodată la capătul ei. Fiind prezenți la deschiderea oficială a acestui colegiu și seminar biblic numit Sola Scriptura, având intenția să încurajăm educația creștină la modul general și cea teologică de nivel universitar în mod special, trebuie să plecăm identificând contextul în care ne aflăm în prezent. Noi suntem creștini născuți din nou. Suntem membri ai bisericilor evanghelice, însă trăim într-o perioadă a istoriei în care relativismul și postmodernismul sunt religia preferată a oamenilor. Postmodernismul reprezintă renunțarea deliberată la orice regulă și la orice standard moral și spiritual. Postmodernismul accentuează libertatea omului de a crede orice și de a se manifesta oricum, fără ca cineva să-și permită să aibă dreptul să-l critique pentru alegeri, pentru atitudini sau pentru acțiuni. Din punct de vedere evoluționist, omul este un animal evoluat. Copiii noștri sunt învățați despre conceptul acesta. Din punct de vedere umanist, individul este persoana care a reușit să se elibereze de religie, să se separe de Dumnezeu și să facă absolut tot ce dorește, dând curs instinctelor lui primare. Așa s-a ajuns la repetarea unei mentalități blestemate din istoria umanității, când fiecare făcea ce îi plăcea. Dacă vă mai aduceți aminte de Judecătorii, capitolul 17. Suntem în această seară aici, reprezentând bisericile în care Dumnezeu ne-a așezat să le slujim, după ce ne-am pus de comun acord împreună cu bordurile bisericilor în care, sau în mijlocul cărora slujim, să venim în fața dumneavoastră și să vă propunem să vă rugați pentru proiectul acesta. Să vă rugați pentru studenții care se vor înscrie, să vă rugați pentru nevoile pe care lucrarea aceasta le implică și pentru resursele care sunt în viața noastră, în buzunarele noastre, în casele noastre și în bisericile noastre. Suntem astăzi mulțumitori lui Dumnezeu de persoanele din trecutul nostru care ne-au influențat, care au pus în noi inițiativa de a spera să predicăm vreodată Evanghelia, să păstorim vreodată o biserică. Suntem într-o mică măsură produsul acelor oameni pe care Dumnezeu i-a așezat în viața noastră sau pe noi ne-a așezat în viața lor. Le suntem recunoscători pentru investiția lor, pentru înțelegerea lor, pentru răbdarea lor, pentru ajutorul lor, pentru mentorarea lor. Nu vrem să plecăm de pe pământ înainte să repetăm istoria. Știm că în fața noastră este o generație tânără care are impresia că știe totul, însă noi știm că nu este adevărat. Și noi am trecut pe acolo. Avem datoria să-i ajutăm. Știm că îi putem ajuta până la nivelul la care suntem noi astăzi,
dar aceasta este o responsabilitate de viață și de moarte. Nu vrem să glorificăm prea mult ideea acestei școli, dar vrem să folosim școala aceasta pentru educația noastră, a copiilor noștri și a generației în vârstă sau tinere din bisericile Comunității Evanghelice Române din America. Care este metoda revenirii la scopul inițial, dacă lumea este cuprinsă de relativism, iar Biblia este o carte absolută? Oamenii nu o suportă pentru că îi îngrădește, pentru că amplifică responsabilitatea felului în care trăiesc. De aceea fug de Biblie și de Dumnezeu ca să guste din plin libertatea pe care o conferă absența lui Dumnezeu și absența Bibliei. După căderea în păcat și după deportarea din grădină, Dumnezeu a organizat planul de restaurare al omului prin convertire și prin educație. Sunt multe versete în Biblie care vorbesc despre faptul că Dumnezeu l-a învățat pe om, i-a spus ce trebuie să facă, l-a educat, i-a vorbit prin cuvânt și i-a lăsat cuvântul ca să nu uite ce i-a spus atunci. De asemenea, Dumnezeu i-a spus omului să-și educe copiii și când copiii vor pune întrebări, după cum s-a întâmplat la ieșirea din Egipt sau la intrarea în Canaan, Dumnezeu să spună: din motivul acesta există aceste pietre de aducere aminte și aceste obiceiuri. Oamenii sunt ființe educabile. În ce constă superioritatea educației creștine? Trebuie să acceptăm și să afirmăm faptul că demnitatea este mai importantă decât diplomele și caracterul este mai important decât cunoașterea. Însă, o școală creștină ajută familia nu doar la formarea copilului, ci nu doar la informarea copilului, ci și la formarea acestuia. O școală creștină ajută nu doar la informarea studenților, ci și la formarea lor. Și eu am întâlnit școli teologice care au făcut pastori. Altele au făcut teologi, altele au făcut și pastori și teologi. Și îmi doresc din toată inima școala aceasta să echipeze studenții care vin la această școală în funcție de genul lor, de chemarea lor, de aptitudinile lor. Pe unii să ajungă slujitori care conduc sau predică Evanghelia, iar pe alții oameni care scriu cărți, care dau direcție prin ceea ce ei spun sau fac generației tinere. Caracterul unui copil tânăr sau adult va fi influențat prin educație și va fi evaluat prin această educație. De pildă, copiii au valoare prin apartenență atunci când sunt copii. Întotdeauna când întâlnim un copil, atât îl întrebăm: al cui ești? Și prin ce înseamnă tatăl și mama pentru noi, asta înseamnă și copilul pentru noi. Și nu întotdeauna e adevărat. Dar asta facem numai când întâlnim un copil. Când copilul crește și ajunge tânăr, nu-l mai întrebăm neapărat al cui este, fiindcă valoarea lui nu mai vine prin apartenența la părinți. Și îl întrebăm: mă, tu la ce școală ești? Ce faci? Și dacă ne spune că e la o școală înaltă, dacă ne spune că are o meserie, dacă ne spune că el câștigă bani, atunci îl apreciem că e vremea să facă asta. Însă când întâlnim un om în vârstă, nu-l mai întrebăm al cui ești, că asta nu mai e relevant. Nu-l mai întrebăm nici măcar la ce școală este, că nici asta nu mai e relevant. Dar îl întrebăm: ce ai reușit să faci într-o viață de om? Și dacă ne spune: am reușit să fac o școală, am reușit să cresc 2-3 ucenici, am reușit să predic Evanghelia, am reușit să aduc 10 oameni la Hristos, am reușit să mentoresc pe vreo 2-3 din biserica unde eram membru, atunci dintr-o dată inima ni se umple de bucurie că am mai făcut și altceva în afară de umbră pământului. În felul acesta, un copil, un tânăr, un adult va fi echipat în procesul de educație. Indiferent că e vorba de o educație intelectuală, e vorba de o educație teologică, e vorba de o educație de nivel universitar, academic, educația dă demnitate omului. Unul dintre oamenii de care s-a folosit Dumnezeu mult în Noul Testament a fost Pavel, un om școlit, un om educat, licențiat în una dintre cele mai proeminente școli ale vremii lui. Omul acesta a fost folosit de Dumnezeu să vorbească intelectualilor vremii, regilor vremii, guvernatorilor vremii. Petru n-a avut niciodată acces la această categorie elevată care conducea lumea. Însă s-a dus cineva care a scris 13 epistole care astăzi sunt pentru noi teologia Noului Testament. În epistola pe care o scrie lui Timotei, Pavel îi explică faptul că Biblia are rolul să educe, să maturizeze, să îndumnezeiască. Spunea Pavel: toată Scriptura e insuflată de Dumnezeu și e de folos să învețe, asta este educația constructivă, este de folos să îndrepte, asta este disciplina corectivă și este de folos să dea înțelepciune, să îndrepte, asta e disciplina punitivă. Ei bine, Pavel
remarcă aceste aspecte care sunt parte a procesului de educație unui copil și unele dintre ele sunt parte a procesului de educație care continuă în tinerețe și în viața de adult. Care sunt rezultatele educației acesteia? Pavel spune să dea înțelepciune în neprihănire. Înțelepciunea aici este asociată cu neprihănirea. În nicio altă carte din viața noastră înțelepciunea nu este asociată cu neprihănirea decât în cartea lui Dumnezeu. Dumnezeu nu vrea doar să instruiască și să ofere informații. Dumnezeu vrea să formeze, vrea să facă caractere proeminente care îl reflectă pe Iisus Hristos, Domnul vieții. Și de asemenea, omului Dumnezeu să fie destoinic. Avem nevoie în bisericile noastre, avem nevoie ale noastre, un fel de a spune, bisericile sunt ale Domnului. Avem nevoie în bisericile noastre, avem nevoie în familiile noastre, avem nevoie în comunitatea noastră de oameni care să aibă înțelepciune în perspectiva neprihănirii. Nu doar înțelepciune să câștige bani, nu doar înțelepciune să facă business-uri de succes, ci înțelepciune în perspectiva neprihănirii. Trăim într-o lume care se scufundă în păcat. O lume care renunță la orice înseamnă virtute și moralitate și spiritualitate. Un rabin încercând să explice valoarea destoiniciei prin educație spunea: atunci când îl înveți pe fiul tău, îl înveți de fapt și pe fiul fiului tău. Educația pe care o pui într-un om nu se termină niciodată la el, ea continuă pentru că el la rândul lui va educa pe altul. Atunci când pui ce știi într-un om, de fapt se creează un șir de alți oameni după el, pentru că principiul este 2 Timotei 2 cu 2. Eu îți spun ție, sub condiția tu să spui la altul și să-i spui că și el trebuie să facă același lucru. Grecii spuneau, nu folosi un sclav să-ți educe copilul, chiar dacă un sclav ar însemna mai ieftin, pentru că atunci vei avea doi sclavi. Un anume Bob Talber spunea, dascălii buni costă, însă dascălii răi costă mai mult. Când vorbim despre educație creștină, trebuie să ne uităm nu doar la nivelul de pregătire intelectuală. Sunt școli în America cu un foarte înalt nivel academic, universitar. Însă, trecând prin viață, trăind în biserica lui Dumnezeu, slujind între frați, ajungând la vârsta aceasta, ne dăm seama că avem nevoie nu doar de diplome, ci avem nevoie de demnitate. Școlile din America, cele mai multe dintre ele, nu creează demnitate. Au redefinit familia, conceptul pentru care Dumnezeu avea drept de autor. Au redefinit viața, au redefinit relațiile, au redefinit tot, dincolo de nivelul academic. Este nevoie de caracter, este nevoie de neprihănire, este nevoie de virtute, este nevoie de cineva care să vorbească în numele lui Dumnezeu și să-L imite pe Dumnezeu. Dintre studenții care se fac vinovați de infracționalitate pe teritoriul Statelor Unite, 78% sunt studenți în școlile necreștine, laice, și doar 10-12 sunt studenți în școlile creștine. Colegiul și seminarul biblic Sola Scriptura, pe care îl recomandăm celor tineri, celor în vârstă, are câteva avantaje și răspunde la câteva nevoi în mod unic. Din punctul nostru de vedere, prima dintre ele este faptul că răspunde nevoilor în ambele limbi. Trăim într-un context bilingv și sunt persoane care citesc mai bine și scriu mai bine în limba română, dar sunt persoane, de obicei cei tineri, care citesc și scriu mai bine în limba engleză. Apoi, răspunde contextului cultural în care ne aflăm. Există înclinații culturale românești la cei mai în vârstă și există înclinații culturale americane la cei mai tineri. Nicio altă școală nu va ține cont de aceste particularități care sunt importante pentru că orice cultură se identifică cu identitatea unui individ. Mai mult de atât, este decentă din punct de vedere financiar. Scopul școlii nu este să facem business, nu este să pricopsească cineva. Sumele sunt absolut decente și ele sunt accesibile oricărei persoane, iar dacă cineva se situează sub limita minimă a acestei decențe, atunci pot exista tot felul de alte inițiative și proiecte care pot ajuta pe oricine în calitate de excepție, ce nu se ridică la nivelul acesta minim de posibilitate financiară. Un al patrulea motiv este faptul că ajută la realizarea unității teologice în acest cadru extrem de divers. Bisericile din România, bisericile locale,
Sunt biserici de ardeleni, biserici de moldoveni, biserici de dobrogeni, biserici de olteni, aici biserici de toate, toate, toți într-o biserică. Nu e ușor să acomodeze aceste presiuni culturale care au fost cultivate în inimile oamenilor în biserica locală. Și fiecare încearcă să pună presiune în biserică, în comitet, pe lideri, pe pastori, să se facă cam ca el, cam cum se făcea în biserica de unde vine el, cam cum se făcea în zona de unde vine el. Pentru niciun pastor din America nu e ușor să pună împreună la intersecția bisericii locale toate presiunile acestea. Să nu mai vorbim de cele două limbi, de cele două culturi. Ei bine, școala aceasta consideră toate aceste presiuni, toate aceste forțe care se manifestă, se intersectează. De asemenea, are o programă și are profesori care înțeleg cultura, contextul, teologia bisericilor de unde vin studenții. În orice școală din America, aceste amănunte nu vor fi luate în calcul. Pur și simplu trebuie să fii un american din cap până în picioare, în interior și în exterior. Și trebuie să fii un american umanist, de obicei. Credem că această școală are prioritate, credem că această școală este accesibilă, credem că această școală este condusă de oameni dintre noi, oameni ca noi, oameni care ne înțeleg cultura, oameni care înțeleg frământările bisericilor locale, oameni care înțeleg direcția comunității, oameni care miros voia lui Dumnezeu pentru viitorul nostru. Credem că școala aceasta are viitor pentru că noi suntem prezenți în ea. Credem că noi vrem suficient de mult binele copiilor noștri ca să îi îndrumăm înspre o școală teologică. Credem că ne place să ascultăm predici de calitate. Credem că ne place să bisericile să fie conduse de oameni care știu ce vor, dedicați acestei slujbe. Dacă am avea medici care lucrează de la 9 până la 5 la parchet și de la 5 până la 7-8 seara, până nu cad de oboseală, frânți, ne-ar mai face câte o operație, două. Toți am murit în urma la operațiile astea. Dar suntem operați de medici care nu mai fac nimic altceva. Suntem protejați de polițiști care nu mai fac nimic altceva. Și mergem la magazine unde servesc oameni care nu mai fac nimic altceva. De ce pastorii trebuie să facă 100 de lucruri odată și pe niciunul bun? Sunt prea indiscret, sunt prea sincer, mă pot opri. Dar dacă nu le spunem astăzi, ne vom simți vinovați și le vom spune mâine. Oamenii ai lui Dumnezeu, dacă lumea aceasta vrea performanță și când te duci la lucru, acolo unde îți câștigi existența, te stoarce ca pe o lămâie, încât vii acasă frânt și probabil nu mai poți mânca și cazi adormit înainte să te pui să spui capul pe pernă. Vreau să-ți aduc aminte că s-a cultivat între noi o tendință bolnavă să spunem, nu e nicio problemă, cum poți cânta, este bine că Dumnezeu primește. Vreau să vă întreb cu toată responsabilitatea și cu o țâră de îndrăzneală, puteți să-mi arătați unde scrie asta în Biblie? Și eu am să vă arăt în zeci de locuri unde nu scrie asta în Biblie. În Biblia mea scrie că atunci când cineva aduce o jertfă, jertfa trebuie să fie fără cusur. Dacă cineva vorbește, să vorbească doar în numele Domnului. Dacă cineva face un lucru, să-l facă doar dacă e chemat. Roman 12. Dacă cineva face un lucru, să-l facă doar atât cât i-a fost dat darul, 1 Petru 4 cu 10. Și dacă cineva face un lucru, să-l facă doar atât cât i-a fost dată puterea, 1 Petru capitolul 4, versetul 11. Domnul spunea, atunci când mi-aduce o jertfă, să fie fără cusur, fără beteșug, fără defect, să n-aibă pată, să nu fie șchioapă, să nu veniți la mine cu resturile voastre. Din făină vreau floarea, din animale vreau pe cel perfect. Unde am auzit noi că fiecare cum nimerim să aducem jertfe și toată lumea a cultivat mentalitatea că suntem o gașcă de ignoranți? Oamenii ai lui Dumnezeu, Dumnezeul nostru este regele Universului. Reprezentanții lui trebuie să fie niște oameni împuterniciți, niște oameni educați, niște oameni instruiți. Nu vorbesc aici despre niște minți luminate, goale de duh, fără smerenie, fără modestie, fără călăuzirea Domnului, fără unitate frățească, fără a interpreta în Biblia în comunitate, ci vreau să vorbesc doar de faptul că Dumnezeul nostru merită mai mult decât ceea ce ne rămâne când ne întoarcem de la lucru. Vă chem în această seară să vă gândiți la viitorul copiilor noștri. Dumneavoastră vedeți care este presiunea între cultura românească și americană în bisericile noastre. Vedeți cele două limbi pe care încercăm să le împerechem fiecare cum reușim în biserica locală. Vedeți migrația spre bisericile americane. Vedeți faptul că ne rămân părinții și ne pleacă copiii. Și dacă ar pleca la biserică nu ne-ar pare rău, dar ne spun doar că sunt la biserică. Mulți, foarte mulți, cei mai mulți poate. Este nevoie să ne gândim la copiii noștri mai mult decât să aibă computer și frigiderul de stă să nu mai se poată închide ușa. Este nevoie să ne gândim că e loc și pentru tată și pentru fiu în biserica asta.
Și putem să vorbim și într-o limbă și în alta pentru ca să ne educăm copiii, fără să ținem cont mai mult de o limbă sau de alta, că niciuna nu-i sfântă, amândouă la fel. Însă această carte trebuie predicată cu destoinicie și oamenii care vorbesc în numele Domnului să vorbească plin de foc, să fie integri, să fie responsabili, să fie pregătiți, să fie sfințiți și să conducă biserica pe urmele pașilor lui Iisus Hristos. Ne dorim asta. Vrem să nu se stingă ceea ce Dumnezeu a adus până aici. Ne simțim responsabili. Pavel a murit, fratele Bradin a murit, dar noi am rămas. Și noi ne vom duce într-o zi, dar ce rămâne în urma noastră? Să nu rămână doar cenușă, că asta nu folosește la nimic și nu-L onorează pe Domnul. Mă rog lui Dumnezeu alături de tovarășii mei de slujbă, mă rog lui Dumnezeu alături de biserica pe care o slujești și de celelalte din oraș, să strălucim înaintea Domnului și dacă încercăm să facem business la nivelul excelenței, atunci să avem și biserici la nivelul excelenței și Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți. Amin.